Bună ziua! Astăzi am să vă arăt cum curățăm o unitate externă la un aparat de aer condiționat, da? Eu am aici un Hitachi sau cum îi spuneți voi, și am să vă arăt cum îl curăț eu. Prima dată, haideți să vă arăt în spate cam cât e de murdar, da? Uitați ce are aici. Ăsta are vreo 3-4 ani, cred că, de când a fost curățat, așa că e bine să-l curățați în fiecare an. Dacă îl folosiți și pentru iarnă, după ce s-o termina vara, îl curățați și unitatea externă și cea internă, da? Dar astăzi eu am să vă arăt cum curăț unitatea externă mai în amănunt, așa, nu un video care l-am eu acolo. Și haideți să începem din față. Aici în față avem grilajul, da? Ăsta o să trebuiască dat jos. Să aveți nevoie de o șurubeniță. Are aici un șurub. Și ăsta o să-l desfacem. Așa. Îl luăm noi după aia. Iar grilajul, dacă e rotund, o să trebuiască să dați în stânga sau în dreapta ca să iasă din clipsurile lui, da? Uitați, are clipsurile astea de aici, care intră în partea asta aici, da? Și cam așa arată unitatea externă a noastră. Nu e chiar așa de murdară, dar după cum ați văzut în spate, unde e principalul și trebuie să fie curat, acolo nu este curat. Eu am prima dată o perie dintre asta, așa am cumpărat-o, și hai să vă arăt în spate cum trebuie curățat. Cu peria, când dați, nu dați partea asta de sus în jos, trebuie dat, da? Ca să nu îndoiem ăsta, cum e un radiator la mașină, așa vine și el. Și dați așa, uitați, praful. Iar pe urmă o să dăm cu soluții, da? Dați cu grijă, nu trebuie să apăsați prea tare. Multă lume se întreabă vara, nu? De ce nu-ți dă rece? Da, ca unitatea externă trebuie și ea spălată. Și lumea că trebuie spălată cu tot felul de soluții care sunt recomandate, dar nu e chiar așa. Mai cheltui bani și în apă, da? Pe toate felul de soluții și aceleași soluții care le folosești pentru degresare. Aici ce? Muști, tot felul de nebunii, nu? Și alea trebuie înmuiate ca să se ducă. Eu am aici soluția făcută. Vă trebuie o pompă de asta mai mititică. Și puneți soluția în ea. Stați așa că trebuie să mai curățăm și în partea asta. Eu fac video ăsta pentru care vrea să-și curețe singur acasă. Ca să înțeleagă mai în amănunt. Ea când e pe perete e puțin mai dificil. Dar în mare parte, aici radiatorul ăsta care îl avem, trebuie să fie curat. Dacă vreți să vă funcționeze bine. Singura problemă, nu dați cuget de apă aici în partea asta, da? Partea asta și partea de sus. Unde se află totul electric, nu? Unde e placa electrică, toate treburile astea. Voi trebuie să udați la radiatorul și nu aveți treabă cu partea electrică. Că multă lume o să spună: măi, dar cum îl speli așa, cum așa, da? Unitatea externă, când stă afară în ploaie, nu udă ploaia, nu? Cam așa ceva, nu? Așa, eu am dat soluția acum pe partea asta din spate. Am să las să acționeze puțin.
Între timp o să mergem în față la ventilator și o să dăm și aici, nu? Uitați, așa. Iar acum, după ce am pus soluția de curățare, da? Eu acum să vă arăt că eu îl spăl cu furtunul, da? Uitați, furtunul care e conectat la apă, ca să nu credeți că așa. Și faceți în felul următor. Așa, apa o să scurgă singurică, care scurgerile pe acolo. Acesta nu este prea murdar, dar v-am arătat cum se face, da? Cam așa am curățat eu unitatea externă. Acum ce o să urmez? O să urmez să ștergem pe deasupra praful și tot cu o cârpă și montăm înapoi și cam asta este curățarea la o unitate externă, da? Cam așa se curăță o unitate externă. Da? Iar acum v-am zis, o să aștept toate mesajele la toți. Bine, că o să fie mulți care nu o să fie de acord cu treaba asta, dar o să le explicăm pe parcurs, da? Cum funcționează toate treburile astea. Așa că până data viitoare, eu vă salut și sper să vă fie ajutat acest clip, ca să nu mai chemați pe unul pe altul ca să vă facă curățarea, da? Că nu e foarte greu, e foarte simplu. Așa că următoarea dată, nu următoarea dată, video care o să urmez o să fie cu unitatea internă, da? Cum o curățăm și cum mai facem una alta pe acolo. Iar pe urmă, tot așa, o să mai pun videouri cu probleme, de ce nu dă rece, de ce nu funcționează, de ce nu se aprinde și tot așa. Și chiar cu montajul la un aparat de aer condiționat, ca să vedeți cum se montează și cam ce pași trebuie să urmăm. Și până data viitoare, toate cele bune.